Salut toată lumea și bine m-am găsit la primul episod de pe acest canal. Dau și o sunetul mai tare din boxe, băieți. Sper că nu se aude sunetul la boxe în căști, ăsta în microfon, dar da. Bun, și am decis să îmi fac un alt canal pentru că și deoarece vreau să fac un canal special pentru diverse jocuri, să joc ce îmi place, știți ce zic, nu doar CSGO hacking și alte prostii care mai făceam înainte pe canalul vechi. Dacă o să cresc, dacă nu. Eu oricum mă joc cam ce îmi place și pun și pe YouTube. Și am ales pentru astăzi, băieți, să jucăm The Forest. Pentru că, de ce nu? Am mai jucat The Forest multiplayer. Doar că mă cam plictiseam pentru că l-am jucat de mai multe ori, l-am terminat odată, dar am zis să-l mai joc o dată singur, să vedem cam cum e treaba singur. Pentru că sunt foarte multe chestii de făcut. Bă, nu... What? Bro, deci nu cred că l-am găsit deja pe omul roșu. Din câte știu, nu știu dacă există katana aia sau sabia aia de samurai, nu știu. Hai să verificăm, poate iau katana aia din prima, că ar fi bombă, ești nebun dacă iau katana aia din prima. Dar nu știu dacă mă atacă omul ăla, să nu mă atace. N-am absolut nicio idee. Cred că putem să luăm și keycard-ul de acolo, dar... Da, sper că se vede bine, băieți, jocul. Eu oricum joc pe high. Joc în 60 de FPS-uri. De ce? Pentru că am monitorul de 60 de Hz și n-are rost să dau mai multe FPS-uri. A dispărut omul roșu, ca de obicei. Sper că se aude destul de tare jocul la voi. Și da. Hai să vedem, cam n-am fost niciodată n-am găsit barca roșie înainte, pentru că mi-am băgat dev consolul ăsta și vă dați seama, omul roșu clar că a dispărut. Ok, yacht, ruders, nu știu ce. Sper că nu e nimeni pe aici să mă atace sau cv. Money. Missing. Asta nu știu ce. Cred că băiatul ăsta avea și el un copil și de-aia l-a luat pe Timmy. N-am mai dat cinematicul de la început pentru că nu prea avea rost. Ok, o grămadă de chestii pe aici. Am găsit ca... Nu știu ce a fost aia, camera video. Aici pot să salvez jocul, dar... Unde găsim katana? Dacă există katana aici sau e în peșteră, eu nu știu. Aici îmi trebuie... Cred că aici era katana, sincer. Nu știu. N-am găsit niciodată katana și nu știu cum e treaba cu ea. Cred că în peșteră găsim katana. În rest, da, trebuie aici un keycard care keycardul îl luăm dintr-o peșteră unde sunt mulți morți. Da. Aici nu pot să fac nimic. Bă, în rest, nu prea văd muntele. Cred că sunt în partea opusă a muntelui și nu prea e ok, sincer. Dar da, hai să vedem. Dăm boxele mai încet să nu se aude în microfon. Sper că nu se aude în microfon, altfel am filmat degeaba. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și cel de subscribe pentru a posta mai mult și a mă stimula în a posta mai mult, de fapt. A, uite, avem și niște broaște, e perfect, luăm și mâncare, luăm și carapacea pentru a ne face o chestie din aia, să când plouă să se adune apa, să nu bem apă din râu. Ia, da, mi-a luat carnea? A luat, da. Băi, bine, am găsit mâncarea de început. Cred că aici o să ne și stabilim. Că avem aici barca lângă noi. Al omului roșu. A, mă, de ce dau mai multe ori nu pot să-mi dau seama, dar doar o dată trebuie să-i dau. Bun. Niet. Iar îi dau de mai mult, nu știu de ce dau hituri multe așa, dar nu am idee. O să filmez fără facecam deocamdată, băieți, nu prea îmi place să mă arăt. Să-mi arăt. Am crezut că asta e katana. Prima oară când am văzut capul ăsta. Bă, da. Deocamdată stăm bine și avem și de băut, avem și de mâncare. Eu zic că putem să ne construim o casă exact aici. Poate o să ne facem alta mai aproape de... Da, asta pe parcursul episoadelor. Bun.
Hai să vedem, hai să ne facem repede un small cabin de ăsta, că să nu ne chinuim prea mult cu el. Ne trebuie 13 loguri. Le facem imediat. Bun, hai să tăiem copaci. Băieți, deci nu vă trebuie drujbă, nu vă trebuie nimic. Ăsta e cel mai bun mod de a tăia un copac și în realitate este la fel. Vă asigur eu că este la fel în realitate. Bun. Luăm acum astea 4 loguri sau eventual mai multe. Și băieți, aștept să se bage The Forest Sun, de fapt nu The Forest, Son of the Forest, al doilea joc, continuarea jocului acesta și abia aștept, o să-l cumpăr și probabil că o să facem și episoade, dar nu mai văd logurile care mai sunt. Aici ar trebui să fie oricum. Uite aici, bam bam. Începe furtuna, mă, exact ce nu-mi place mie. Da, băieți, deci abia aștept Son of the Forest. Deci jocul e bombă. Îți trebuie cei drept un PC. De fapt, minimul de PC îți trebuie un 1060 de 3 GB și un i5, nu știu ce generație trebuia. Dar 12 GB de RAM și da, eu am 16, ceea ce e... Mamă, sau de cam tare jocul în boxe, dau mai încet. Deci eu am 16, ceea ce este bine. Cum să vă zic eu, jocurile, după cum v-am zis, încearcă să ne forțeze să ne cumpărăm PC-uri bune, pentru că, da, ei folosesc, nu știu, resurse multe sau, nu știu, plătesc bani mulți pentru a face jocul și vă dați seama, tehnologia avansează și, practic, ei ne forțează să ne cumpărăm PC-uri mult mai bune. Eu înainte aveam un 1050 Ti cu un i5 7400 și vă dați seama că nu aș fi putut juca acest joc, dar bineînțeles nu mi-am luat PC-ul doar pentru Son of the Forest. By the way, PC-ul, dacă vreți să vedeți specificațiile, este în secțiunea despre a canalului de YouTube. Ok, ne cam sete, după cum putem vedea în dreapta. Hai să bem o gură de suc, pentru că să prindem energie. Bă, cu rechinii nu prea avem ce face, că nu ne dau mâncare din câte știu, doar putem să le luăm capul ca trofeu. Și, da. Partea proastă la PC-ul meu, băieți, este că am doar 500 de giga SSD și mi se pare că am puțin, dacă vrei să te apuci de YouTube și jocurile cam necesită spațiu mult. Poate o să-mi dau, de fapt nu poate, aș vrea să-mi dau un upgrade la PC. Să-mi iau un SSD de 1 tera sau 2 tera și nu știu, un alt cooler pe procesor, probabil. Ok, mai ne trebuie 3 loguri, mai trebuie să mai tem probabil un copac. Ok, bă, sper că nu vin ăștia așa repede pe mine. Canibalii. Cannibalization ăștia, nebuni. Bă, omul roșu a dispărut, nu știu care e povestea lui, de fapt. Adică, bine, inițial, cred, de fapt, din câte am văzut sau ceva, el, tot așa, ar fi ca noi. S-a prăbușit avionul lui pe insulă și nu trebuie un log. S-a prăbușit pe insulă și și-a pierdut copilul, probabil Megan, poate, nu știu dacă e Megan copilul lui, dar în fine. Hei, am obosit omul meu, cum am obosit, mă, nene? Te pot întreba și eu? Bam. Așa că vreau să facem totul legit pe acest story mode. Trebuie să salvăm, asta nu-mi place la acest joc, că trebuie să salvăm noi jocul. Dacă era un autosave, era mult mai bine și mai OP, dar partea a doua acum. Bam, bam. Bine, nu știu ce l-am luat amândouă, dar... Bun, să ne facem un foc de tabără. Am loc să dau, am apăsat altceva. Bun. Bă, pe ăsta pot să-l fac așa? Să-l fac bețe? Sau ceva? Nu. Nu e ca pe Green Hell. Bă, dar am vrut să pun ușa invers. Hai, lasă așa acum. Hai să facem un campfire. M-am speriat de pasărea asta. Poate o putem omorâ ca să luăm carnea. Da? Bun, perfect. Aruncă trofeul. Bă, nu vă pe niciun canibal deocamdată. Ceea ce e bine.
Nu, ba da, aici. Și le punem și unde ăsta în caz că plouă. Doar că ne trebuie sticuri și pentru asta mai ne trebuie frunze. Bun. Hai să luăm repede niște sticuri și frunze. Nu știu dacă s-auzi ceva pentru că uh, nu prea s-aude în boxe. Dacă vă întrebați de ce am trecut pe boxe și nu mai sunt la căști, e bine, am probleme cu urechile și mi s-a recomandat de foarte multe ori să folosesc boxe și nu mai vreau să mă risc pentru că e a treia oară când am fost la medic pentru ureche și vă dați seama că bun, am făcut și un foc, hai să dăm drumul la... De fapt nu, hai să-i dau drumul, dar vreau să punem mâncarea la uscat. Pe ăsta trebuie 5 beți. Nu, am intrat în foc. Bun, Bun. Ar trebui să ne facem un... Da, ne trebuie... Mamă, ce m-am speriat, am crezut că e un canibal, dar nu a fost. Din fericire, deci ne trebuie 5 sticuri. Le facem imediat. Mamă, sper că nu v-am spart urechile când am off tata din neauri. Dar dacă se aude prost microfonul, o să-mi pun filterul pe care nu l-am pus pentru că e cam aiurea cu el. Da. Bă, nu cred că vin așa din prima zi pe noi. Cred că din a doua zi o să înceapă să apară. Și să vedem cum e experiența asta. Poate cred că e super scary dacă e să o luăm logic. E mai scary singur decât în multiplayer. Bun, așteptăm să se facă carnea la prăjit. Bun, ne-am făcut o mini bază. Și ar trebui să începem să craftăm iteme. Cel mai ok ar fi asta. Ia să vedem pe ce mai avem pe aici, dacă ne zice ceva. Mă, ar trebui să ne facem și niște garduri, ceva. Nu sunt genul să facă bază wow ca și după să treacă la acțiune. Da, probabil că animalii pot să-mi lovească casa, dar ar merge și un gard sau o casă în copac. Molotov wire trap. Ok. Gen, Molotov wire trap. Ăsta, când trece canibalul și dă cu piciorul prin ăsta, s-a activat molotovul și a luat foc. Da, nu am făcut absolut niciodată, n-am făcut capcane, nu, eu doar m-am dus să-l găsesc pe Timmy, efectiv. Da, o să începem să vă dați seama, să mai, nu știu cum să vă explic. Să vedem, să găsim iteme, să craftăm, să facem tot felul de chestii, să găsim harta. Am găsit harta? Da, am găsit harta, nu? Ce e asta? Nu, nu e harta. Nu știu, am crezut că găsesc destul de multe chestii pe... Am găsit canistre de aer, caseta video, baterii, caseta 1. Ia, cum o folosesc? Nu? Așa ar trebui. Ia. Despre ce e vorba? Hai mă, cum funcționează asta? A, trebuie să o bag într-un aparat sau? What the fuck? Poate mi-o copyright. Cum opresc asta? Oprește un vărule. Așa, am aruncat-o pe jos sau ce am făcut? Nu, am pus-o în inventar. Dar am crezut că este un videoclip sau ceva. Da. Opa, mai multă carne, băieți. N-a murit dintr-un hit. Lol. Scuzi că moare dintr-un hit. Partea a doua. Da, băieți, deci în acest episod o să ne mobilizăm, o să ne facem iteme, o să ne facem rost de mâncare, de resurse pentru a supraviețui și pe episoadele următoare o să mergem la explorat. Hai mă, nu mori, așa. Din păcate nu mai am două monitoare, băieți, și va fi mai greu. Mamă, să mă uit că dacă înregistrez, ceea ce este bine, filmăm de 14 minute. Bun, mori și tu. O să ne oprim la 20 de minute, cel mai probabil. Să mai punem carne la uscat. Sper că nu fură carnea canibalii, nu am nicio idee, nu am pățit vreodată să fure, dar sper că nu se întâmplă așa ceva. Bă, s-a uscat carnea, sper că s-a uscat, o să punem și la prăjit. Iar acum. Trebuie să dau echipa, I guess. Nu? Da. Am. Întețim focul sau cum se spune.
Ok, am crezut că apare om, da, că a dispărut definitiv, da, am avut Bulan, deci spawnul ăsta a fost cu Bulan. Cam aproape de pădure, da, foarte a doua acum. Și cam problema cea mai mare ar fi că sunt în partea cealaltă a hărții, iar eu trebuie să găsesc zona containerelor pentru a intra în acea peșteră și pentru a face rost de keycard pentru a intra în acea zonă, nu știu cum să zic, în acel laborator imens unde este ținut Timmy. Da. Deci cred că pot să-mi fac un topor din ăla sau îmi trebuie leather sau nu leather, nu mai știu ce îmi trebuia. Două pietre, două bețeni. Îmi trebuie crafted eggs, îmi trebuie rope. Ia, dacă pun de ăsta, gata, am făcut rope, bam. Ia, am făcut un ex. Cred că exul ăsta sparge, ar trebui să spargă mai repede, nu? Decât plain exul ăsta. Îmi place că, de fapt, da, se consumă itemele, dar ăsta, bricheta, nu se consumă. Cred că sunt infinite. Ia. Ciudată treabă. De fapt, cred că toate itemele sunt infinite din joc. Ia, dar oare merge dacă... Hai că merge dacă... Hai că merge dacă e ceva. Are bara de damage? O să dă mai mult damage. Nice. Nice. Of, ce milă. E așa milă de aceste testoase, dar trebuie să supraviețuiesc, băieți. Ce să facem? Asta este. Băi, cam foame la băiatul ăsta al meu. Hai să luăm niște bucăți de carne să mâncăm. Cred că o să oprim episodul pentru că în episodul ăsta am făcut cam tot ce trebuie. Stai să poză cu Timmy. Ok, este o poză cu Timmy. Nice. Bă, ce în rost aș vrea să dau o roată a hărții cu barca. Da, o să dureze enorm de mult, cel mai probabil. Da, hai să ne facem, să ne punem un barc ăsta. Mamă, asta necesită foarte mult. O să facem o bărcuță. Să punem aici. Vine și noaptea și... da. Bă, eu am fost zombie. Și ne revedem data viitoare la un nou episod. Salut!